Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare! Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile pentru voi, mai ales că au fost câteva zile de pauză. Haideți să vedem acum ce vor de această dată să ne spună cărțile în legătură cu voi, în legătură cu situația voastră. Avem deja o carte care ne spune că aveți parte de o transformare. O transformare în ceva în ce sunteți destul de confuze în legătură cu o anumită situație. O transformare care în acest moment este o situație care parcă vă arde pe dinăuntru, parcă vă macină, parcă e ceva care nu vă dă liniște. Această neliniște pe care voi o aveți acum în voi, vă dă, prin acest lucru veți avea parte de o transformare. Odată cu această transformare se vor deschide anumite uși care până acum v-au fost închise. Se va deschide o ușă care poate nici n-ați sperat că se va deschide vreodată sau care, chiar dacă ați sperat că se va deschide la un moment dat, nu știați când va veni acel moment. Să știți că acel moment se apropie. Și când zic că acel moment se apropie, aici poate să fie vorba de avem cifrele 13 și 23, poate să fie vorba peste 13 sau 23 de zile, săptămâni, luni, nu aș putea spune pentru că aș merge prea departe. Ideea este că aveți frică de lucrurile pe care le puteți descoperi. Aveți frică că în momentul în care ușa care v-a fost închisă și acum se deschide, nu știți ce este acolo, nu știți dacă veți putea suporta, nu știți dacă lucrurile vor merge într-o direcție pozitivă, nu știți dacă acele lucruri negative care s-au întâmplat se vor putea uita. Ce vă recomandă cărțile în acest caz este faptul să dați frâu liber, să vă lăsați purtați de val. De ce? Pentru că toată această perioadă grea va trece și la un moment dat toată lumea va uita de toată această problemă care acum pe voi vă macină foarte mult și că aveți o frică că nu știți cum se poate termina. Dar haideți să vedem totuși cum se termină, ce ne spun aceste cărți despre această finalitate și bineînțeles că voi mai lua și alte pachete de cărți pentru că vreau să am mai multe detalii. Această situație se poate rezolva doar prin răbdare, iubire, încredere. Altfel, lucrurile pot degenera. Dar dacă voi veți ști să dați dovadă de iubire și răbdare cu persoanele care poate v-au creat aceste neplăceri, pentru că aici, în această situație, nu putem vorbi doar despre partener sau parteneră, putem vorbi inclusiv despre prieteni, cunoștințe, copii și așa mai departe. De ce spun acest lucru? Pentru că aici este vorba despre o iubire care nu are o limită. O iubire, aș putea spune, infinită. De asta am și spus că poate fi vorba de prieteni, cunoștințe, copii. Pentru că, într-adevăr, în această viață, la un moment dat, putem să întâlnim o persoană de care să ținem sau pe care să o ținem aproape de noi ani și ani la rând. Până sunt prietenii
de 20 de ani, de 30 de ani, de 50 de ani. Aici poate să fie vorba despre un prieten sau o prietenă, da? Sau un membru al familiei cu care nu mai vorbiți poate de câțiva ani de zile și poate ați considerat că ușa respectivă este închisă, dar ce să vezi, urmează să se deschidă. Doar că, așa cum am spus, și voi trebuie să fiți deschiși sau deschise pentru ca această ușă să rămână deschisă. Pentru că dacă în momentul în care ușa se deschide, voi veți fi contra, e clar că ușa se va închide la loc. Dar așa cum spune și această carte, cu iubire totul se rezolvă. Aici putem vorbi despre persoane din zodiile Capricorn, Taur, Berbec, Pești, Leu, Vărsător, Săgetător, Gemeni, Balanță, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii cu ascendent într-o astfel de zodie. Bun, dar așa cum am spus, hai să vedem și ce ne spun alte cărți. Hai să vedem ce ne spune și alt pachet de cărți. Da, vedeți? Am schimbat pachetul de cărți, dar transformarea a ieșit la fel. Deci nu e că dacă am schimbat pachetul de cărți, cărțile nu s-au putut repeta. Da? Deci s-au repetat, ne dă aceleași lucruri. Partea de transformare. Iar voi, la această transformare, trebuie să fiți destul de flexibili. Un nou început avem, da? Un nou început plin de fericire. Vedeți? Cărțile, uite, avem iarăși la fel, acești doi îndrăgostiți sau poate fi zodia Gemeni sau poate să fie, nu știu, aici, așa cum am spus, poate să fie vorba, uite, că voi cu soțul sau soția încercați să rezolvați problema unui copil, da? Și să vă gândiți cum puteți rezolva problema asta și dacă o veți putea rezolva vreodată, da? Deci, da, problema se rezolvă, indiferent despre ce persoană este vorba. Că este vorba, așa cum am spus de la începutul etalării, partener, parteneră, prieten, prietenă, membru al familiei, copil, nu știu, unchi, mătușă, n-are importanță ce tip de... ce fel de membru al familiei este. Ideea este că ușa care a fost închisă până în acest moment se va deschide. Hai să mai iau încă un pachet de cărți să vedem dacă avem informații suplimentare. Hai să vedem. Mi-e foarte clar aici că voi sunteți foarte, foarte supărate pe această persoană, nu știu, pentru comportamentul său, pentru ceea ce a făcut, pentru faptul cum v-a vorbit, da? Deci poate să fie orice de această natură. Un pic de atenție, așa cum spuneam și puțin mai devreme. De ce? Pentru că aveți tendința de a vă certa cu această persoană în continuare. În momentul în care vine, în loc să primiți această persoană înapoi în viața voastră, veți avea tendința să o îndepărtați din nou. E adevărat că această persoană se poate întâmpla să vă fi greșit destul de mult, însă gândiți-vă de 2 ori înainte de a crea noi divergențe cu această persoană, dacă vă mai doriți această persoană în viața voastră sau nu, pentru că acum aș putea să spun că este punctul culminant. Punctul culminant care se poate termina pozitiv sau se poate termina negativ. Depinde doar de voi. Pentru că, așa cum de fiecare dată spun, cărțile vă pot sfătui, dar nu vă pot spune ce să faceți sau ce să hotărâți. Da? Hai să vedem ce altceva mai putem afla. Da, uite că totuși, indiferent cât de supărați ați fi, se pare că totuși voi
porniți spre această persoană. Cred că aici mai degrabă această ușă care se deschide nu cred că vine neapărat din inițiativa persoanei celelalte, ci mai mult aș spune din inițiativa voastră, pentru că încercați să faceți un pas înaintea persoanei, încercați să preluați voi inițiativa și să știți că această inițiativă va fi cu un succes și chiar cu un progres. Da? Bun, hai să vedem și ce gândește cealaltă persoană în legătură cu voi în acest moment. Da, wow! Această persoană chiar se gândește la voi, își dorește să ia legătura cu voi, se gândește cu iubire la voi, are doar gânduri pozitive în legătură cu voi, doar că în acest moment aș putea spune că trăiește într-o falsitate, trăiește într-o minciună, în anumite lucruri pe care probabil le credea a fi pozitive, dar de fapt sunt negative. Gândurile acestei persoane în legătură cu voi sunt gânduri pline de nostalgie. Aici se vede foarte clar că voi cu această persoană nu v-ați mai văzut de foarte mult timp. Persoana se simte destul de plictisită și destul de apatică în situația în care se află acum, mai ales pentru faptul că este departe de voi. E adevărat că această persoană oarecum dorește să rămână în zona sa de confort, dar e cumva o zonă de confort în care nu se simte bine, dar știe că dacă ar face anumiți pași, i-ar fi mai rău. Da? Deci, și atunci așteaptă cumva o oportunitate să se ivească pentru a avea ceva de care să se agațe, să facă pași pe mai departe. Dacă este vorba de manifestare, în sensul că dacă v-ați gândit dacă această persoană se reîntoarce, dacă această persoană va comunica cu voi, dacă această persoană va mai face parte din viața voastră, da? Deci în ceea ce v-ați gândit voi și faceți pe partea de manifestare, să manifestați această persoană înapoi în viața voastră, răspunsul este da. Dacă v-ați gândit, dacă mă caută bine, dacă nu, dacă așa ca cu o plictiseală din asta și cu o supărare și cu ranchiună și așa mai departe, să știți că răspunsul este nu, foarte clar, pentru că până la urmă e tot vorba de manifestare, dar manifestarea este și pozitivă și negativă. Bun. Această mă scuzați, persoana la care voi v-ați gândit când ați ales această etalare, să știți că, sau care a rezultat din această etalare pentru voi, depinde de situație, să știți că înțelege în acest moment foarte bine diferențele care există între viața pe care a dus-o alături de voi și viața pe care o duce în acest moment, dar este și o persoană care încearcă să ascundă anumite lucruri supreși, gândindu-se că așa poate să obțină mult mai ușor ceea ce își dorește și nimeni nu deranjează această persoană de la ceea ce vrea în acest moment. Pe lângă asta, pot să vă spun destul de clar că urmează să primiți noutăți, comunicare verbală cu sinceritate, pentru că această persoană se gândește să comunice cu voi verbal, da? Chiar dacă e la telefon, chiar dacă e față în față, dar se gândește să comunice cu voi, da, cu sinceritate. Și se gândește să vă spună în față ceea ce are de spus, chiar dacă unele situații poate vă plac, poate unele lucruri nu vă plac din ceea ce vă spune această persoană, însă nu uitați, așa cum am spus mai devreme, ascultați această persoană cu atenție, răbdare și calm. De ce? Pentru că lucrurile se
clarifică. Este o perioadă de, cum am zis așa, că aveți parte de această transformare, este perioada în care lucrurile trebuie să se așeze și totul trebuie să se transforme. De ce? Pentru că aici, în anumite situații, lucrurile au degenerat și poate că nu au mers pe calea care trebuiau să meargă. Iar acum totul trebuie să revină la normal. Și din acest motiv se întâmplă ceea ce urmează să se întâmple în zilele următoare sau chiar săptămânile următoare, însă, mă repet, nu uitați, luați totul cu răbdare și calm. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!